Și ce înseamnă lucrul ăsta? Îs un criminal? Zice, cine nu iubește pe fratele său este un criminal. Dar cum rămâne dragostea lui Dumnezeu în mine atunci când eu urăsc pe frații mei? Cum rămâne dragostea lui Dumnezeu în mine atunci când eu nu suport anumite lucruri? Cum pot să spun, Doamne, te iubesc și eu pe fratele meu în biserică nu-l pot vedea? E valabil și pentru penticostali, e valabil și pentru ortodoxi, e valabil și pentru catolici și pentru toate cultele e valabil. S-ar putea să mă duc în biserică și să fac o slujbă. Și totuși, eu să urăsc pe frații mei. S-ar putea să fie rândul la predică și eu să nu m-am dus să-mi cer iertare la aproapele meu. Spuneam într-un video, ziceam așa, lasă-ți darul la altar. Da? Adică vrei să predici Evanghelia, vrei să cânți o cântare, vrei să dai un îndemn, vrei să vorbești altora despre Hristos. Primul lucru, lasă-ți darul acolo la altar. Du-te de grabă, împacă-te cu pârâșul tău, că s-ar prea putea ca pârâșul acela să te dea pe mâna lui Dumnezeu. Să te dea pe mâna lui Dumnezeu și atunci slujba ta nu este valabilă. Slujba mea nu este valabilă atâta timp cât în mine nu locuiește dragostea lui Dumnezeu. Să nu mai spun de alte păcate. Să nu mai vorbesc de alte păcate și alte lucruri care mă împiedică să văd slava lui Dumnezeu. Da? Dumnezeu din cer să ne binecuvinteze, iubiții Domnului, să ne întărească.